Adrian și am revenit cu seria de miracole din viața ta. Astăzi suntem împreună cu Sara. Vrem să ascultăm o mărturie, un miracol, ceva ce Dumnezeu a făcut pentru ea. Și suntem afară, suntem în parc, suntem la minus 10 grade, cred că, dar suntem plini de viață și bucuroși că Dumnezeu ne ajută. Sara, te rog, prezintă-te, te rog, zi-ne ceva, zi-ne un miracol care l-a făcut Dumnezeu pentru tine. Bun, deci eu sunt Sara, am 20 de ani și sper că mă aud. Și eu sper că te auzi, că a trecut și o ambulanță. Și primul miracol din viața mea, adică miracolul din viața mea a fost încă de când m-am născut, chiar, pentru că eu sunt din Gemeni și eu zic că a fost un miracol că Dumnezeu a ales să rămân în viață. Maica mea a căzut la în jur de 7 luni, cred, cam așa. A căzut la poartă undeva. Când era însărcinată, în 7 Da, luni. când era însărcinată și fratele meu a murit și eu am rămas în viață. Ceea ce pentru mine și pentru maica mea sunt sigur că a fost un miracol. Și încă un miracol ar fi că de la vârsta de 3 ani s-a descoperit că am azm bronșic și bronșită astmatică, adică sunt mai multe denumiri. Da, am înțeles, azi. Și Dumnezeu m-a vindecat, dar înainte de asta am trecut prin multe dăți când era să rămân fără aer. A avut criză. Da, am avut criză de azi, destul de des, aveam când eram mică. Cam la ce vârstă ți-aduci tu aminte că ai avut criză? Păi așa cam pe la 7 ani deja am început să... Ți-aduci aminte că aveai criză din astea când nu aveai aer? Exact, da. Și apoi, cu ce a trecut timpul, a început să fie mai bine și tot mai bine, dar asta pentru că am stat destul de mult timp. Am stat la un sanatoriu care acolo făceam tratament și veneam acasă în vacanțele de vară și de Crăciun și Dumnezeu m-a ajutat și am trecut peste boala asta. Și e un miracol că nu mulți oameni se vindecă în totalitate. Adică e posibil la 18 ani să-ți revină și eu acum am 20 și de mult timp mi-am dat seama că eu chiar sunt vindecată, pentru că atunci când vremea era schimbătoare și când, mai ales în perioada de toamnă-iarnă, când începea aerul ăla, când aveam probleme, se vedea că deja nu mai sunt bine, deja nu sunt bine. Dar am realizat că Dumnezeu m-a vindecat atunci când vremea se schimba, eu eram bine și da, Dumnezeu e bun. Astea ar fi unele din miracolele. Astea ar fi două care ai vrut tu acum să le menționezi. Bun. Da. Mai ai ceva pregătit? Mai vrei să ne zici ceva? Da, mai vreau să zic că acum 2 ani viața mea s-a schimbat, dar nu în modul bun. Știm cu toții că atunci când ești la liceu e perioada aia care se întâmplă chestii și faci decizii bune sau rele și eu din păcate n-am făcut o decizie prea bună și am ales să petrec viața în păcat, dar Dumnezeu mereu a fost acolo cu mine și mereu era acolo și bătea la ușă, dar eu nu vreau să aud și credeam că e bine ce fac, dar de fapt nu era deloc bine. Și da, Dumnezeu m-a scos dintr-o viață care deja devenise prea grea pentru mine la 20 de ani. Deci la 20 de ani ai ales totuși să faci o altă decizie. Da, exact. A fost ceva ce s-a întâmplat în inima mea, în viața mea și mai mult ca niciodată Dumnezeu parcă m-a strigat așa, cum să zic, și am ales să-mi dau viața Lui. Am ales să fac un botez care a fost superb
A fost foarte fain. Ai ales să te botezi. Da. Ca mărturie că de aici încolo ești creștin. Exact. Fain. Și cum a fost viața ta? Deci cum ar veni Și la 18 ani ai făcut o decizie care ți-ai dat seama în 2 ani de zile că nu e prea bună Exact. și cum ar veni de la 20 de ani ești mântuită. Da, exact. Și acum cât ai? Și 20 jumate. 21. Fain. Dar ce vreau să spun e că de când am decis să îmi dau viața cu totul lui Dumnezeu, deși noi suntem într-o familie creștină, când am ales să gata, îl iubesc pe Dumnezeu din toată inima și vreau să rămân cu el și vreau să fac voia lui, am ales să-mi pun încrederea și când mi-am pus încrederea, viața mea s-a schimbat și de atunci, de când am fost mântuită, am încredere mereu în orice ce fac, îl pun pe Dumnezeu și mereu mi se răspunde și ideea e că dacă ai încredere, totul merge bine. Inclusiv cu loc de muncă a fost binecuvântată, inclusiv banii mei mi gestionez mai bine și mereu apar de undeva bani, când nu am bani, mereu Dumnezeu face și apar bani și e minunat asta. Să-ți pui încrederea și pentru mine e atât de ușor să-mi pun încrederea în Dumnezeu. Fain. Cam asta ar fi deocamdată. Cam asta ar fi. Să știi că o să te mai chemăm. Interviurile astea vrem să le facem periodic, așa cu oamenii. Îți mulțumesc că ai ales să dai mărturia asta. Eu nu sunt impresionat și vorba aia, sunt frate tot și unele lucruri le descoper tot mai mult. Da, vreau să facem așa un mic rezumat la ce a zis Sara și la ce ajutor ai putea primi tu de la Dumnezeu. Deci, noi toți la un moment dat facem decizii și, cum o zis și Sara, cea mai grea perioadă e exact aia la liceu, când ai mulți colegi, ai multe influențe, ai personalitatea care atunci se dovedește că că toți suntem oameni până la urmă și mi-aduc aminte că și eu, la 17 ani, exact acolo, în liceu, Dumnezeu îmi vorbea și îmi zicea, bă, nu-i bine să te duci cu prietenii ăia, nu-i bine să faci aia, uite ce ar fi mai bine și cum zicea și Sara, suntem dintr-o familie de creștini care mi s-au zis multe lucruri și cred că la toată lumea i s-a zis lucru, uite mă copile, n-ar fi bine să faci așa, ar fi mai bine să faci așa, care sunt lucruri esențiale și importante care le primim de la părinții noștri. Da, avem niște părinți buni. Da. Și cred că toți avem părinți buni, pentru că niciun părinte nu vrea rău copilului Exact. său și da, Dumnezeu bate la inima noastră. Aș vrea să înțelegi astăzi, dacă te uiți la acest video, că Dumnezeu este un Dumnezeu mare, un Dumnezeu iertător, un Dumnezeu care poate să restaureze, este un Dumnezeu care bate la ușa inimii tale și El nu renunță la tine. Adică, cum a zis și Sara, l-auzea pe Dumnezeu, nu fă aia, hai la mine, hai să facem altfel lucrurile. La 18 ani sunt sigur că o mai bătut și între timp până la 20. Și cumva Dumnezeu ne așteaptă să fim pregătiți, să ne așteaptă cu inima Lui, ne așteaptă să îi răspundem. Dacă vrei să fii schimbat înăuntru tău, crede-mă că ai nevoie de Dumnezeu și ai nevoie de iertarea lui Isus. Pentru că Dumnezeu a dat pe Isus Hristos să moară pentru păcatele noastre. Biblia spune că orice om este păcătos și noi nu vorbim aici despre oameni perfecți, nu vorbim despre noi că suntem niște sfinți care nu păcătuim, dar vrem să vorbim despre un mod de viață și despre o relație pe care poți să o ai cu Dumnezeu, să fii schimbat înăuntru tău. Dacă ai fost inspirat de această mărturie, dacă te-ai regăsit, dacă vrei să fii schimbat înăuntru tău, doar trebuie să te duci la Dumnezeu înapoi și trebuie să faci o rugăciune, să spui, Doamne Iisuse, te rog, iartă-mă, vină în inima mea și dă-mi o viață nouă și lasă pe Iisus să vină în inima mea să mă schimbe. Vorbește-mi prin Duhul Tău cel Sfânt și ajută-mă să fac decizii mai bune. După ce Iisus s-a înălțat la cer, după ce a înviat Iisus, după 50 de zile s-a înălțat la cer și a zis, așteptați-mă aici, a zis către apostolii lui, așteptați-mă aici și voi trimite Duhul Sfânt care vă va călăuzi și vă va învăța
cum să trăiți. Crede-mă că Dumnezeu este interesat de tine, să ai o relație personală cu El. Nu vrea doar să mergi la biserică, nu vrea doar să te rogi când ți-e greu sau când... Dumnezeu vrea o relație cu tine. O să afișăm un număr de telefon la sfârșit și te rog, ia legătura cu noi. Dacă ai făcut această rugăciune, doar spune-ne și vină la biserică să vezi ce înseamnă Dumnezeu și ce înseamnă o relație personală cu Dumnezeu. Sara, îți mulțumesc foarte mult pentru acest interviu, pentru că ai ales să ne povestești câteva lucruri din viața ta și abia aștept să vedem ce mai face Dumnezeu cu tine. Și eu. Mulțumesc! Dumnezeu e bun. Amin!